Mâlu? Ce frumos e în puii mei. Iarnă frumos, toamnă, ce ui. Salutare, eu sunt Go și dacă tot a plouat toată săptămâna în Oradea, acum este duminică și am zis că mergem la off-road pentru că noroiul este cât casa, tată. Am spălat mașina pentru că nu vedea nimic pe geamuri, era plină de noroi. Acum e perfect curată, e numai bună de noroit. Aștept să ajungă și cealaltă mașină și ciocănim, tată. Direct pe câmp, prin noroaie, prin pădure, vedem noi ce găsim. Mergem în altă parte față de unde am fost data trecută. Au ajuns țiganii! Țiganii! Hai, plecăm, tată! Hai, bă! Știam că rămâi suspendat, mă, știam! Ai crezut că faci filmarea? Nu ce-a lăsat, o simțit-o! Haide, tată! Am știi, acum știi! Na, aici, tată, aici ai baltă ca lumea! Haide! Da? Mare? Bă, aruncă și alea, mă. Să mor eu. Bă. Uite să pornesc. Mamă. Dreapta, tată, dreapta. Așa, hai că știe. Dintr-o dată ce-a început? Să ningă, tată! Se vede, bă, pe cameră. Bă, mai avem o leacă și ajungem la pădure și de acolo începe traseul adevărat. Haide! Niște drifturi frumoase. Aici alunecă, bă! Bă, eu cu gumele mele în puii mei nu mă pot învârti, bă, da, la. Bă, foarte tare, bravo, mă. Foarte fain, mă. Foarte fain, mă. E o leacă de noroi. Ce-i sare la asta? Hai cum s-aude, bă, cam mocirlă de-aia de porci în puii mei. Băi, ce avem aici în față e un drum foarte noroios. Foarte noroios. Las că o să vedeți acum ce e aici. Bă! Ha. Oi! Ăla-i. Mamă, fain de pune ce acolo, frate. Ce faci, mă? Ha? Ce faci? Nu te filmezi acolo. Ce faci, mă? S-o stricat? Nu.
Ai iarbă? Te auzi ceva? Și la mine se aude în continuu, ce pui mei? E normal. E un gunoi. N-ai nimic, mă. Bă, ce-i cu gunoiul ăsta, bă? Haide. Oi, bă. Glâc, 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 glâc. Încearcă, du-te și dă-i, ok. Încearcă să vedem. Oprește varil. Ieși cu ea afară, repede, ieși afară. Închide-i capota, mă, că nu o să vadă. Numere. Te bagi? Te filmezi dacă te bazim. Hai, Kingă, am și eu una. Cu ce te ajută troliul meu pe tine, mă? Păi cu Kingă. Te bagi sau nu, bă? Să vii să te filmezi. Bă, am găsit aici o baltă super mare în puii mei. Testăm să vedem dacă ne putem băga. E destul de adânc. Ai da, puii mei. Ia, mai pune o dată, mai pune o dată. Bă, e mare, bă. Ai da, puia, e mare. Și mâlul? Mai foarte mare, nu putem, mă. Da, aici trebuie mașină, tată. Măcar am ajuns în pădure. Iară zi astea, mă. Bagă-te pe aici un pic și vină numai cu roata pe acolo până la... Așa. A, stai că... Ascultă-ți, ai zis că e foarte dreaptă ăla. Să vezi dacă nu-s mecanic. Ascultă. Bă, dar nu zici că nu-i noroi, mă. Cum pui mei îi atâta apă și nu-i noroi, mă. Vezi, de asta-ți faci. Trebuie să ai mașină. Și acolo este bază. Atât-ți trebuie, mă, numai snorkel. Da. Snorkel, cauciucuri, ce am eu și gata. Da. Dar cum să urcăm să încercăm? Și te arunci direct în casă. Direct de clip, un șofer. Un șofer am, mă, am dreptei. Eu dacă mă uit în oglindă nu văd nimic. Ce pui mei să văd? Nimic. Stai prost, mă. Și-am ajuns la lac. Uai, ce fain e, bă. Aici merită poză. Grătarul aduce micii, berea. Faceți grătar. Fii atent aici. Ascultă, unde ești? Fii atent.
Bă, trebuie să audă pe filmare. Apa. M-a intrat apă peste tot, mă. Ce frumos e în puii mei. Iarnă frumos, toamnă, ce ui. Aici dacă făceam grătare era tare. Da, continuăm aventura, cam asta cred că a fost. Mergem înapoi, amu. Blană, frumos lacul, nu mai venim. Mere la Vali. Văleu, maică. Văleu. Văleleu, văleleu. Aici acolo ce urcare, alea mi le plac. Astea cred că le văd pe TikTok, mă, că sunt mulți cu ATV-urile care se postează în zona asta. Acolo, da, acolo și pe cameră se vede că e mare. Și dacă pe cameră se vede mare, în realitate e vai de la pui. Văleleu, văleleu. Știi faza aia? Hai, fă-te roată! Delirată! Cum arată roțile, mă. S-o băga noroi frumos. Cam asta a fost ieșirea, tată. S-o făcut noroi destul de bine, mă, pe mașină, n-ai ce. În sfârșit în puii. Arată, du-te, mă. S-o pus bine, mă. Mâl din ăsta am pus. Ai, ceapă de desubt. Asta vrea motorină, mă. Spatele curat. Frumos.